Asta e? Gata. Te consider vinovat de ceea ce s-a întâmplat? Este adevărat că ai abuzat niște copii? Câți copii ai abuzat? Vedeți, vă rog. Eduard Andrei Crăciun este angajat din 2009 al Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului din Constanța și își desfășura activitatea la adăpostul de zi și noapte pentru copii, micul Rotterdam, din oraș. Potrivit reprezentanților instituției, până acum nu au existat vreodată semnale că ar fi avut vreun comportament ne la locul său. Luând la cunoștință de faptul că persoana a fost arestată, s-a dispus suspendarea contractului de muncă pe cale de consecință. El este angajat instituției noastre din anul 2009. Deși copilăria și-a petrecut-o la același centru unde avea să-și înceapă și cariera didactică, Eduard a absolvit 3 facultăți și a reușit să-și croiască un drum în viață. Un drum ce l-a adus acum în fața judecătorilor, alături de alți 2 indivizi, cu propunerea de arestare preventivă. Polițiștii din cadrul Biroului Investigații Criminale al Poliției Municipiului Constanța au definitivat sub coordonarea unui procuror din cadrul parchetului de pe lângă judecătoria Constanța un dosar privind coruperea sexuală a minorului. În cauză sunt cercetate 3 persoane adulte care în prezent se află în arestul Poliției Constanțene. Dezvăluirile din spatele scandalului sunt însă halucinante. Totul ar fi plecat de la un denunț făcut de către o persoană certată cu legea, Constantin Manea, cercetat într-un alt dosar penal pentru tentativă de omor, potrivit informațiilor publicate de replicaonline.ro. Cunoscând anumite fapte ce ar putea fi încadrate ca act sexual cu minor, Manea l-a denunțat pe Crăciun. Ba, a mai pus și 2 prieteni de-ai săi să-i depună mărturie mincinoasă împotriva sa, prin care să-i agraveze situația învățătorului. Totul a fost pus la punct de Constantin Manea pentru a beneficia de reducerea pedepsei, dezvăluie surse din cadrul anchetei. Conform denunțului, începând cu anul 2011, Eduard Andrei Crăciun a invitat în propria locuință mai mulți minori, în scopul întreținerii de raporturi sexuale orale cu aceștia. Copiii erau instituționalizați la centrul de plasament Micul Rotterdam, unde acesta profesa. În urma unei anchete a polițiștilor s-a probat că un singur minor a fost chemat în mod repetat la domiciliul învățătorului, unde cei 2 au vizionat filme cu conținut pornografic, îndemnându-l pe acesta din urmă să se comporte ca atare. Astfel, încadrarea juridică a faptei a fost schimbată din act sexual cu minor în corupere sexuală. După acest episod, conducerea Direcției pentru Protecția Copilului a decis suspendarea din funcție a angajatului. Instituția noastră a luat act de măsurile dispuse de organele de cercetare penală în legătură cu angajatul acestei instituții și pe cale de consecință contractul individual de muncă va fi suspendat pe perioada cercetărilor. De asemenea, instituția va demara o anchetă pentru a stabili modalitatea în care s-au întâmplat, dacă s-au întâmplat și împrejurările comiterii acestor fapte și modalitatea în care s-au întâmplat acestea. Constantin Manea, împreună cu cei 2 martori, Nicu Petrechiuță și George Cătălin Burcea, s-au ales cu dosare penale pentru mărturie mincinoasă. Toți 3, împreună cu Eduard Andrei Crăciun, au fost prezentați instanței cu propunere de arestare preventivă.